De ce Adam și Eva au fost alungați din rai? Pentru că ei trăiau în rai, aveau prezența lui Dumnezeu, aveau comunicare cu Dumnezeu, însă atunci când au neglijat cuvântul lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu, practic a venit șarpele și a amăgit-o. Dar de ce a amăgit-o? Pentru că Eva a luat decizia să nu mai asculte de cuvântul lui Dumnezeu. Și cât este de important ca noi să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu, să studiem cuvântul lui Dumnezeu în fiecare zi, să ne hrănim din el și să scriem în inimile noastre. Dar care este scopul? Pentru că acolo unde este cuvânt, acolo va fi biruință și acolo va fi putere, pentru că împărăția lui Dumnezeu stă în putere, nu în vorbe goale. Nu poți să spui că ești creștin și tu să trăiești în tot felul de păcate, în tot felul de iluzii, focusându-te pe poftele acestei lumi. Cel care spune că este creștin, atunci el trăiește pentru împărăția lui Dumnezeu, își schimbă viața, renunță la păcate, se alipește de biserica vie a lui Iisus Hristos, studiază cuvântul, are putere și este lumină și duce mai departe această lumină și la alți oameni. Însă, de multe ori noi nu înțelegem care este realitatea. Realitatea este în cuvântul lui Dumnezeu. Atunci când noi stăm în cuvânt, noi trăim în realitate și atunci noi vom trăi pentru împărăția lui Dumnezeu, vom fi sare și lumină și ne vom hrăni din cuvânt, pentru că din cuvânt avem putere ca să călcăm peste toată puterea întunericului, peste diavol și peste toată gloata lui de demoni. De aceea, trebuie să las inima și mintea mea să-i aparțină în totalitate lui Iisus Hristos, pentru că atunci când nu mă umplu de cuvântul lui Dumnezeu, nu studiez suficient cuvântul lui Dumnezeu, nu îl împlinesc suficient, atunci va veni diavolul și m-a amăgi, la fel cum a făcut cu Eva. Și când vine diavolul în viața noastră, scopul lui este ca să vină să fure, să înjunghe și să prăpădească. El aduce tot felul de probleme, dar de noi depinde cu ce lucruri ne umplem inima și mintea noastră în fiecare zi. Dumnezeu ne cheamă pe fiecare și ne dă șansa fiecare om ca să studiem cuvântul lui Dumnezeu, să fim parte a bisericii vii a lui Iisus Hristos, unde putem vedea vieți schimbate, unde sunt roade, pentru că biserica care aduce multe suflete pentru împărăția lui Dumnezeu, acea biserică este de fapt plină de cuvântul curat al lui Dumnezeu și este plină de Duhul Sfânt și acea biserică va fi biruitoare, va putea să calce peste toată puterea întunericului. Te invit într-o astfel de biserică și